Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod de GTA San Andreas. Se aude buzuitul ăsta, se aude de la unitate. Da. N-am mai filmat de mult. A venit timpul să pun și eu în episod. În sfârșit s-a oprit. Ce vreau? Mi-am luat o mașină nouă. E sunetul prea tare. Dacă mă dă jos ăla. E ok așa. Că oricum nu trebuie să se audă jocul. Trebuie să mă aud eu. Doamne! Acum ce știi? De fapt nu pot să... Apoi, vrei să ne jucăm? Nu, cred că iar începe. Vezi ce se întâmplă când te pui cu mine? Eu ce-am făcut? Ok, cred că episodul ăsta o să fie... Vreau și o mașină mai ca lumea, dar lasă-mi iau Jeep-ul. Numai Jeep-uri vin. Nu vine și o mașină mai ca. Tunez eu asta imediat și revin atunci. Ok, am tunat-o. Repede. I-am pus roți de off-road. Frumoasă. Roțile nu se prea potrivesc, dar mi-mi place. Bă, dar nu e posibil așa ceva. O plec. Nu i-am pus nitro pentru că n-am vrut eu. Ciudat. Să nu-i pun nitro. Nu te băga. Acum să nu vii după mine. Gata. În episodul ăsta ne plimbă mai mult. Pentru că n-am ce să fac altceva. Nu știu pe unde mă plimb acum, dar acum nici nu prea vorbesc. Că să atent la conduc. Nu te răsturna, te rog. Nu. Ce bine. Și episodul cu excursia o să apară în 26. Acum nici nu o să prea vorbesc, că o să atent la condus. Știu. Nu. Aproape am intrat în bordură.
ca... Da. Bă, mi-a stricat mașina. Dar merge destul de repede, acum nu se vede nimic, nu a prins și tu farurile. A stricat. Stai un pic, că vreau să mi-o repar. Hai, că ai era să zic roți de off-road. Nu cred. Serios. Apoi să văd cum mă găsești tu căutul pe deal. Să văd cum mă găsești tu aici. Da. Nu m-ați pierdut. Acum să vezi că răstor mașina. Serios, mi-a dat bani pentru aia. Se aude și nasul în tastatura. Și încă n-am microfon. Filmez fără microfon. Și poate dacă găsim și o zonă nouă, în episodul următor o să ne plimbăm. Bă, ești nesimțit. Tu, camionul tău, să vezi ce stracuna. Na. Doamne. Motoretă. Uite, un iaht. Scuze. Era pe aici un avion, un elicopter care merge pe apă. Nu vreau cu iahtul. Uite asta. Ok. O să ne plimbăm un pic cu chestiunea asta, care arată ca o muscă. Ok, stai un pic. Pentru video ăsta numai pentru video să dau încet, că eu de obicei îl dau la blană. Acum îl dau încet că se aude nasol. Dar chestia asta arată ca o muscă. Nu știu. Acolo ce motor. Are un motoraș așa mic sau mare. Și vreau să vă arăt. De fapt, lasă că acum nu ne plimbăm. Ok, acum nici nu mai aud tare. Sper că am parașută. Acum am. Dați-mă drumul, mă. Îmi place că aici n-ai stres. Cazi prin nălice. Pe când la GTA 5 ce chestia aia? Nu știu. Îmi dă și mie cineva mă. Bă, elicopterul e tot acolo. O, Doamne. Gata. Vreau o mașină.
vreau un taxi. Hai că e o fâță de asta. De-asta. Au, muzică. Doamne, cum sună. De fapt, eu știam cum sună. Acum e seară și numai acum m-am pus să filmez. Că am zis, hai să filmez ceva, că n-am filmat. Acum numai ne plimbăm. Bă, ia. Așa am zis asta de 2 ori. Aici este un drum din câte văd eu. Hai pe ce? Stai. Case. Aoleu, Doamne, cât de greu urcă astea. Și nu-mi plac străzile astea din deșert, așa. Filmăm, bă, ce repede a trecut timpul. Filmăm deja de 11 minute. Ce să mai facem? Să spuneți în comentarii ce să mai facem în acest joculeț minunat. Am zis-o. Bă, am zis odată în alt episod. Și nu m-am uitat încă să văd. Trebuie să mă uit. Ai, ce da? Aici parcă era o armură și un shotgun. A, știu ce vreau să fac. Dă motoreta asta. Care conducea? Hai. Bă, nebunule. Apoi te bagi tu. Apoi sigur. Acum am furt și mașina, nu? E șansa mea. Yes. Și cred că după ce fac stuntul ăsta, termin și eu episodul. Bun. Nu uitați să apăsați butonul de like ca să strângem multe. Ok. Bun, și cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut plimbarea. Și până data viitoare, bye bye!